Anul este 1970. Războiul rece este la apogeu. Statele Unite și Uniunea Sovietică nu se luptă doar pentru supremație nucleară, ci și pentru ceva mult mai subtil și mult mai periculos: supremația asupra minții umane. În timp ce CIA primea rapoarte îngrijorătoare că sovieticii investesc milioane în cercetarea psihotronică, în Statele Unite răspunsul a venit dintr-un loc neașteptat. Nu de la un general, nu de la un savant, ci de la un artist excentric din New York. Numele lui era Ingo Swann. Pentru unii, Ingo a fost un șarlatan, pentru alții un profet. Dar pentru Guvernul Statelor Unite, el a fost arma secretă, care a putea vedea prin pereții bunkerelor sovietice, fără să părăsească o cameră întunecată din California. Acesta este omul care a desenat inelele lui Jupiter înainte ca NASA să știe că există. Acesta este tatăl programului Remote Viewing. Bine ați venit în lumea lui Ingo Swann! Povestea începe la Institutul de Cercetare Stanford, cunoscut ca SRI. Aici, fizicianul Hal Puthoff căuta dovezi că telepatia sau clarviziunea ar putea avea o bază fizică. Ingo Swann a ajuns la laboratorul lui Puthoff cu o reputație deja formată, dar și cu o provocare. El susținea că nu doar poate vedea la distanță, dar poate și interacționa cu materia. Momentul care a schimbat totul a fost experimentul magnetometrului. În subsolul clădirii, fizicienii aveau un aparat extrem de sensibil, protejat de straturi groase de aluminiu și beton, creat pentru a detecta particule subatomice numite quarci. Era imposibil de perturbat din exterior. Ingo a privit aparatul. Apoi a spus: "Vreți să vedeți dacă pot să-l influențez?" Fizicienii au râs nervos, dar în câteva secunde, acul aparatului a început să oscileze violent. Graficul, care fusese o linie dreaptă, a devenit un haos. Ingo a întrebat: "Asta vroiați să vedeți?" Apoi s-a relaxat și aparatul a revenit la normal. Hal Puthoff a rămas șocat. Acel moment a deschis porțile finanțării CIA. Dacă un om putea influența un aparat electronic protejat, ce putea face cu un sistem de lansare a rachetelor? Swann era frustrat de modul în care erau testați mediumii. El spunea mereu: "Nu-mi cereți să ghicesc ce aveți în buzunar, dați-mi o țintă reală." Așa s-a născut protocolul CRV, Coordinate Remote Viewing. Ideea era simplă, dar revoluționară. Un monitor îi citea lui Ingo o serie de coordonate geografice, latitudine și longitudine. Ingo nu știa ce se află acolo. Putea fi o insulă, o bază militară sau un oraș. Într-un test celebru, i s-au dat coordonatele unei insule secrete din Oceanul Indian, Diego Garcia. Ingo a închis ochii, a luat creionul și a început să deseneze. Nu a desenat doar forma insulei, a desenat pista de aterizare, a desenat clădirile, a desenat antenele radar. Precizia era înfricoșătoare. Generalii de la Pentagon, care știau că acea bază nu apare pe nicio hartă publică, au înțeles imediat gravitatea situației. Spionajul clasic devenise, brusc, învechit. Nu mai aveai nevoie de avioane U-2 sau de sateliți costisitori. Aveai nevoie doar de Ingo Swann și de o foaie de hârtie. Dar ambiția lui Ingo Swann depășea granițele Pământului. În 1973, el a propus un experiment care părea nebunie curată: să-și proiecteze conștiința până la planeta Jupiter.
trebuie să înțelegem contextul. În 1973, sonda spațială Pioneer 10 era încă pe drum spre Jupiter. Nimeni nu știa exact cum arată planeta de aproape. Cărțile de știință spuneau că este o simplă minge de gaz. Pe 27 aprilie 1973, Ingo și colegul său, Harold Sherman, au început sesiunea. Ingo a raportat că vede o atmosferă plină de cristale de gheață, furtuni violente și culori pe care nu le mai văzuse niciodată. Dar detaliul care a șocat pe toată lumea a fost acesta. Ingo a spus: "Văd un inel subțire în jurul planetei." Oamenii de știință au notat totul, dar erau sceptici. Jupiter nu are inele, spuneau ei, doar Saturn are inele. Câteva luni mai târziu, Pioneer 10 a trimis primele date și, incredibil, a confirmat existența inelelor lui Jupiter. Ingo Swann avusese dreptate. Văzuse ceva ce telescoapele de pe Pământ nu putuseră detecta. Acest succes a validat vizualizarea la distanță ca un instrument care putea explora nu doar inamicii de pe Pământ, ci și misterele Universului. Dacă până acum povestea pare desprinsă din dosarele X, ceea ce urmează este și mai bizar. În cartea sa autobiografică, Penetration, Ingo povestește despre o perioadă în care a fost contactat de un personaj misterios numit Domnul Axelrod. Acesta nu era din CIA sau armată, părea să facă parte dintr-o organizație din umbră, mult mai puternică. Ingo povestește cum a fost dus într-o bază subterană secretă, unde i s-a cerut să vizualizeze nu Rusia, ci Luna, mai exact, partea întunecată a Lunii. Când Ingo și-a proiectat mintea acolo, se aștepta să vadă cratere goale. În schimb, a descris turnuri imense, mașinării care săpau în scoarța lunară și lumini care nu păreau naturale. La un moment dat, în timpul vizualizării, Ingo a simțit o frică paralizantă. El i-a spus lui Axelrod: "Ei m-au văzut, ei simt că sunt acolo." Axelrod a oprit imediat sesiunea. Ingo a rămas cu convingerea fermă că Luna nu este pustie și că cineva sau ceva este deja acolo și nu dorește să fie deranjat. Această parte a vieții lui Ingo rămâne cea mai controversată. A fost adevăr? Sau presiunea anilor de spionaj psihic i-a afectat mintea? În 1995, CIA a declasificat oficial programul Stargate. După 20 de ani și 20 de milioane de dolari cheltuiți, concluzia oficială a fost ambiguă. Fenomenul este real, dar nu suficient de precis pentru a fi folosit în operațiuni militare critice. Ingo Swann s-a retras din viața publică și a continuat să picteze și să scrie până la moartea sa în 2013. Astăzi, tehnicile dezvoltate de Ingo Swann sunt studiate de mii de oameni din întreaga lume. El a demonstrat că mintea umană nu este o cușcă, ci o poartă. A fost Ingo Swann un mutant genetic, un accident al naturii? Sau el ne-a arătat o abilitate pe care o avem cu toții, dar am uitat cum să o folosim? Poate că răspunsul nu se află în dosarele CIA, ci în interiorul fiecăruia dintre noi. Vă mulțumesc că ați urmărit. Nu uitați să dați like și subscribe pentru mai multe incursiuni în necunoscut.